Salutare toată lumea, bine ați venit pe canalul meu de YouTube. Astăzi ne vom juca basketball cu domnișorul nostru El Primo de Power aici, rank 20. Nu băgați de seamă că o să mă uit așa în tot timpul că se mai opresc filmările. Și o să facem mai multe filmări, deci să nu vă supărați că sunt mai multe. Ce scuze. Și da, o să fac așa din când în când. Ok, deci să vă arăt contul meu de Brawl Stars. Un cont de 7500 de trofee cu 23 de brawler. Știu că sunt cam puțini. Și cu brawlerul de Power 10. Este și singurul de Power 10 dacă votați între brawlerii mei. Și singurul cu care m-am jucat cel mai mult, adică are cel mai mare rank. Ce astăzi ne vom chinui să facem toți brawlerii de rank 15. Adică 8-bit. Și Penny, oameni buni. Și B. Ok, deci vom începe cu domnișorul. Apropo, avem și Megabox Daryl. O să jucăm și cu Megabox Daryl, mai am eu skin-ul acest dacă sunteți curios. Și toate că Megabox Daryl nu are animație la armă. Bine, deci hai să începem cu domnișorul Tig. Dar nu la această mapă și la Power League, nu, la nu. Totuși, da, hai lasă-l aici și să roședem. Să începem. Sper să mă auziți destul de bine, cu toate că am niște căști cu microfon, deci s-ar putea să mă auziți. Ok, până aici ok. Eulu, ce era să pierd ăsta. Așa. Trebuie să avem grijă. Țeacă, babele, țeacă. Ok, în orice caz, dacă nu v-ați prins, nu sunt cel mai bun brawler cu Tig, adică sunt nab. Și apropo, cine are Brawl Stars și vrea să mă cunoască, să mă aibă la prieteni, dacă vi se pare bine cum joc, intrați în clubul 22 Alu. Un prieten de-al meu l-a creat, ce președinte e Cool Filip, care are 7685 de trofee, vreau să-l întreg. Și pe contul lui mare are 11.000. Deci, totul corect. Deci, mi se pare destul de fain. Și în următorul videoclip, dacă nu se închide acesta, deci în următorul videoclip, o să-mi arăt fața. Da, să-mi arăt fața. Și da, o să facem așa după fiecare meci ca să nu se întrerupă videoclipul. Deci să trecem la următorul videoclip, la următorul meci. Ok, mie nu prea îmi place să vorbesc în timp ce mă joc, nu știu, mi se pare stresant și recalcitant. Cu toate că ar trebui să auziți și voi ceva în timp ce joc, Mi-am luat. Fuck! Ok, o să dăm sunet un pic mai încet, fiindcă... stai ca să mă pot auzi. Fiindcă nu mă aud și vorbesc foarte. O să avem și niște serii de reacții, nu o să fie doar cu Brawl Stars. Să sperăm că acest videoclip să strângă foarte multe like-uri pentru un videoclip cât mai nou, fiindcă totuși ar trebui să primești și eu câteva like-uri. Să nu ziceți, bă, ăsta joacă Brawl Stars ca Nabu și bă, nu-i dau niciun like, dă-acu. Deci, serios, adică
Nu știu dacă o să apară acest videoclip pe YouTube, fiindcă am foarte multă treabă, cu toate că am decât 9 ani. Și uitați, o să facem un friendly battle. Hai mă, așa. Să fie la Bounty. Cu un prieten. Oh, băgat și knockout-ul, ce mișto! Deci avem și knockouts. Deci, nu Bell. Belloc, asta e preferata mea. Și jucăm așa. Jucăm cu Brutus, mi se pare un brawler extraordinar, sper să și mi-accepte. Mă accept. Hai mă, da, accept, mă. Hai mă, da, accept, mă. Da, mă, accept. Ok, am uitat cum aici. Holy shit. Deci, Bells Rock e preferata mea. Acum ne vom bate cu un bot, apropo. Și poza lipsă, fiindcă nu... Deci așa arată gadgetul de super putere, super hiper, super viteză. Ai greșit treaba, băiatul meu. Ai greșit faza. Ai greșit fata cu care să te pui. Of mine. Apropo, eu sunt un brawler când pot și când vreau. Sunt un brawler extraordinar. Adică mă joc. Da, mă joc ca profesioniștii. Brutus, încă n-a acceptat, mă, Brutus ăsta, fraierul. Bolangiu în meci. Ok. Dacă tu nu faci așa, hai să dăm lui... What? Asta. What? Team full. Deci, acest bow îl putem numi. Nu vrea să ne dea invite. Ok, deci nu-i nimic. O să mă uit așa. Și pentru prima dată cam atât a fost cu vlogul de astăzi, fiindcă vreau să termin mai repede primul vlog, adică nu vreau să fie foarte lung. Deci cam atât a fost cu primul vlog. Nu uitați de un like, subscribe neapărat și la revedere!